Dar am descărcat câteva. Zero. Herobrine, nu? Da, tu ești zero. Dar nu începe acum să ne punem toți pe survival. Lasă că nu cine știe ce mare grabă să te pe survival. Hai, Andrei, intră și tu pe server. Bă, și-ar fi mai bine să facem așa. Ar fi... Stai mă, nu pe mine, stai că nu m-am pus pe survival. Eu sunt pe survival. Mamă, e lag. Eu încă sunt pe creativ. Și nu pot să mă curc. Intru imediat. Adi, ai ceva la